Timișoara e aici? Ia să văd toate brațele sus până în spate. Bine ați venit! În lipsa ta cântăm. Stai liniștită, nu plec de aici până nu cânt în lipsa ta. Bun, inimioarele, ia să le văd toate. Mamă, ce de inimioare bat aici la Timișoara. Wow, e bine! Frumos oraș, frumoși oameni. Vreau să continui cu o super piesă, ceva mai veche. Este vorba despre samba, sună chiar așa. Una noche de samba, de samba, de samba, en mi chica que baila, me dan todo su calor, su calor, su calor, animándome la amor. Sus brațele de Timișoara! Aha, și o surpriză pentru toți băieții din seara asta! Sus, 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 sus! Manela! Oh, samba, samba! Vreau să vă conțineți ritmul! Bine! Aici în față, bravo! Ia uite cine se distrează! I can wake up in the morning and I'm lost. I love my love to rest. I can wake up in the morning and I'm lost. I love my love to rest. Una noche de samba, de samba, de samba. Mi chica que baila, que baila, que baila. Su calor, su calor, su calor. Animándome. Sus, sus. Sus Timișoara! Sus Timișoara! Bine! Bravo! Come on! Finally I have found a girl who makes me wonder. Don't you know this fever is samba? Sus mâinile cu noi! 1, 2, 3 și... Una noche de samba, de samba, de samba. Mi chico que baila, que baila, que baila. Me dan todo su calor, su calor, su calor. Animándome. Una noche de samba, de samba, de samba. Mi chica que baila, que baila, que baila. Me dan todo su calor, su calor, su calor. Animándome. Sus, sus. Să mai mai sus în dreapta. Come on, sus, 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 sus. Sus, sus, 1, 2, 3 și... Una noche de samba, de samba, de samba. Mi chica que baila, que baila, que baila. Me dan todo su calor, su calor, su calor. Animándome. Don't you know this fever is samba? Mâna sus, cine a cântat? Nu. Mâna sus, cine a cântat? Măi, voi m-ați văzut mai blondă sau cum? Ați zis că mă păcăliți, nu-i așa? Am trecut peste asta. Știu mai multe, am învățat mai multe în viață. Pe tine, pe voi doi, da, v-am remarcat, clar. N-am ce să fac. Dar fiți atenți, dacă nu ați cântat, pentru că eu nu v-am auzit. Voi ați auzit ceva? Nu. Deci nu sunt doar eu surd aici. Nu? Bine, atunci vom cânta împreună un cover, o piesă pe care o cântă toată lumea. Este un imn pe care l-a lansat Michel Telou.
Se numește Ai să ci pego. Cântăm tare, da? Cântăm, da, să facem karaoke. Să-i dăm drumul. Hai, sus formele. Până în spate vreau să vă mânuțe. Așa. Oh, oh, oh. Uite cum știe Timișoara să se distreze foarte bine. Oh, eh. Ai să ci pego. Iată-l. Ha, do, și sus toată lumea, hai. Și mai tare.
Nu, la figura aia de la... Când eu am o problemă în cursul, ce căutai tu? Ia, vină-mă încoace. Vină încoace, că instinctul ăsta e prost. Dă-i două palele. Dă-i! Asta îmi place cel mai mult, zău așa. Măcar dacă nu-i văd pe alții bătându-se pentru mine, să-i văd pe ăștia doi pe scenă, nu? Să merg seara bine. Mă aștepți la o cafea? Sexy, sexy, știu că mă vrei. Toată noaptea te gândești la femei. Sexy, sexy, nu mai visa. Hai la mine la o cafea. Nebună stau. M-ai invitat la cafea? Am cântat frumos piesa asta, nu? Mi-a ieșit, da. Bun, Shining Heart, acum vreau să văd multe inimioare până în spate. Până în spate! Și cântăm piesa asta împreună, pe care a făcut-o Lauren Țuduță și cu care am cântat-o de altfel, o piesă superbă, așa că o vom cânta împreună. Tare, să vă aud! Muzica! Să te duc eu pe tine în Brazil? Vrei? Bine. Hai să-i dăm drumul și îți imaginezi că suntem amândoi în Brazil pe o plajă. Nebunaticule. Imediat, Adriana, dacă este pe aici, s-a pierdut o fetiță, nu? Să vină aici la mine. Sus palmele, hai, Timișoara! Sus! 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 Și așteptăm și pe Adriana, da? Să vină la mine. Sus, brațele în stânga, ha! O ca singur. Sus, sus! Cântăm împreună tare.
Dacă vrei să atingi stelele, îți fac zgâri enorm și de tine că să-ți liniște când dispare dramă. Primăvara de sufletul meu devine toamnă. Inima mea de ca un frunze de Crăciun, e Julieta mea și lasă-mă Romeo. Dacă vorbim de sentimente, poate uneori nu se vine. Speranța moare în ultima, când ne mai certăm ce-aș mai zice papa. Atunci când camera-i goală, nici timpul nu zboară, pero nu pleca, n-am mai în lipsa ta. Prea mult liniște iară, în camera goală, pero nu pleca, n-am mai în lipsa ta. În lipsa ta, și mai mare Timișoara, în lipsa ta. În lipsa ta, în lipsa ta, n-am Te-am văzut, mi-ai plăcut, ce rămâne de făcut, îndrăznesc să-ți șoptesc. Te iubesc. Fetelor, ați văzut? Cel mai ușor. Uite așa, câștigați un Te iubesc. Cum te cheamă? Manu. De ce ai venit în seara asta? Hai la concert. Să? Stres. Nu mai tremura. Fii bărbat adevărat! Așa! Ce frumos ești! Hai să facem poză repede, hai! Voi stați acolo, fetelor. Stați cu minți, ursule, vină și fă o poză aici, repede, hai! Hai mai repede! Cu toată lumea ne faci? Ne prinzi? Da? Sau invers? Hai să văd inimioare! Așa? Pune Timișoara, sus, sus! Ține ritmul! Sus, sus, sus! Sus, sus, sus! Sus, sus, sus! Bine! Oh, oh, sus! Prima mea, să văd brațele! Și dreapta sus! Come on! Primavera, mamma verde. Allora vai assai, I need it day and night. Feel it's now.
început să-i plac. Ați cântat? Stai că mai am unul. Și mie a început să-mi placă, să așa. Aplauze pentru cel mai curajos băiat din seara asta. Salutare! Nu mulți au curajul să facă asta. Îți mulțumesc tare mult de Setețuc. Să nu uiți că ai fost aici, da? Nu uiți, sigur. Ai prietenă? Ce bine, fugi! Fugi, tu te caută-ți una în public. În sfârșit am găsit și un băiat care a urcat pe scenă și a spus că nu are prieten. Mă, e sincer. Alții mai mint așa. Dați-mi voie să vă prezint echipa mea încă o dată și vreau un aplauzele voastre să încep cu Ursul. Salut, fetele! Bine, Ursule! Nebunaticule, aplauze pentru Mircea! Au! Aplauze pentru Raluca! Ia uite aici, Mircea, ia uite! Vezi? Nu mai zic nimic. Ea este Dana! Și poartă 37, băieți! Andreea Bănică vă sărtă să aveți o noapte minunată! Mulțumesc din suflet Timișoara că ați venit la spectacol! Nu uitați că vă iubesc din toată inima mea! Multe inimioare pentru ei! Hai, sus! Să văd câți prieteni am aici la Timișoara! Fiți atenți! Stați că mă uit un pic la voi așa. Dacă nu vii pe Facebook-ul meu, să nu mai vii. Niciodată. Vii? Cum te cheamă? Răzvan. Să-mi lași un mesaj. Și vă aștept și pe voi toți. Seară bună! La revedere și vă iubesc! Mersi mult!